Bună ziua, Olimpiu, și bine te-am găsit în cantonamentul național. Bine v-am găsit. Ce faci în primul rând? Cum te simți? Mă bucur de aceste momente în Germania cu echipa națională. E o situație specială, într-adevăr, cu tine fiind aici și aș vrea să începem puțin cu începutul. Aprilie 2024, accidentare, diagnostic destul de dur. Povestește-mi puțin despre momentul acela. Accidentarea a fost în 23 aprilie. În 25 aprilie, de ziua mea de naștere, m-am operat. A venit această accidentare când nu mă așteptam, dar după ce a trecut timpul, după o săptămână, după două săptămâni de la operație, mi-am dat seama că trebuie să las timpul să treacă și să încep recuperarea pentru picior, ca să revin cât mai curând. Trebuie să sărbătorești, în schimb, ai avut parte de ziua de naștere chiar în spital? Da, am sărbătorit în spital, cu o operație foarte bună. Cum a fost noaptea de după ce ai aflat ce urmează și mai ales că vei fi out de la Euro? Sincer să vă spun, prima dată când am ieșit de pe teren, m-au dus domnii cu targa spre vestiar, adică în stadion, am crezut prima dată că o să mă duc în vestiar, să-mi pună gheață, să mă liniștesc acolo, dar după ce am văzut că merg spre ambulanță, mi-am dat seama că e ceva grav. Și mergând așa pe drum cu ambulanța, am spus ce o să fie, trebuie să trec peste, indiferent de ce problemă o să am, trebuie să trec peste. Să mă mai spun una, eram în remene și mă gândeam că, uitați, dacă o să fie ceva grav, o să stau mai mult timp, o să pierd euro. Mă rugam în remene să fie ceva mai scurt, de o lună, maxim. Cam asta a fost povestea, așa, mai pe scurt. Cine e omul cu care ai vorbit atunci, în primele momente, primele zile, cu care ai simțit, poate, să împărtășești stările acestea? Chiar în acel moment, prietena mea era la stadion pentru că aveam meciul de cupă, semifinala Cupei Turciei cu Beşiktaş și era chiar în tribune și cu ea am vorbit pentru prima dată. Cum crezi sau cât de tare crezi că te-a impactat momentul acela când ai realizat că drumul tău spre Euro s-a închis acolo? Nu vă pot spune exact ce am simțit, dar am fost puternic mental și am zis că nu pot să mai întorc timpul înapoi. Trebuie să văd de drumul meu, să continui pe calea aceasta. În sport mai întâmpinăm și probleme și de aceea trebuie să fim puternici, să trecem peste. Mister Eduard Iordănescu a postat un mesaj atunci pe Facebook de încurajare pentru tine și o să-l citesc. Toți alături de tine, Oli. Totul va fi mai greu și mai trist fără tine, dar vom lupta și pentru tine. Ce ai simțit când l-ai citit? Am avut niște emoții foarte mari pentru că știm cu toții cât de mult ne-am dorit să fim la acest campionat european, cât am muncit și visul meu era să merg cu echipa națională la un turneu final. Acest vis mi l-am pus de când eram copil și n-am reușit să mi-l duc la capăt, dar cu siguranță pe viitor o să am și o parte de campionate europene. Cum au fost aceste două luni care au trecut de la momentul accidentării până astăzi? Primele două săptămâni au fost cele mai dificile pentru că am avut mici dureri la început, dar după ce au trecut aceste două săptămâni m-am simțit din ce în ce mai bine. Când s-a luat decizia ca tu să vii în Germania la Euro? Am venit pentru meciurile amicale la București, am avut câteva zile libere și m-am dus la Mogoșaia să mă întâlnesc cu colegii, să le urez baftă. Și am stat câteva zile pe acolo, mergeam la recuperare, făceam cu Alin și cum vorbeam cu Stanciu, cu băieții din grup și s-au gândit să mă ia și pe mine în Germania. Am primit această veste cu, cum să vă explic, o bucurie foarte mare pentru că eu am vrut să vin aici să joc, nu să vin să mă recuperez, dar cu ajutorul lor reușesc să mă și recuperez aici și să mă simt foarte bine, mental. L-ai menționat pe Nicolae Stanciu, da, care a făcut un gest uimitor pentru toată lumea. A renunțat la numărul lui și a luat numărul tău. Da, un gest de nota 10
Eu știu ce băiat e Stanciu, un băiat cu mare caracter și un băiat cu bun simț. Practic au încercat prin acest gest să te ducă în teren, tu vei fi acolo. Să mă țin aproape de grup și le mulțumesc din suflet. Vreau să mulțumesc tuturor care au fost alături de mine în aceste momente grele. De ce spune Stanciu despre tine că ești frățiorul lui mai mic? Pentru că a ieșit o melodie după ce ne-am calificat la campionatul european și de acolo, din versurile melodiei. Și este adevărat, aveți o relație atât de puternică? Da, chiar ne suntem chiar amici foarte buni și ținem legătura. Dar în acest grup, cum v-am spus, cum știe toată lumea, suntem ca frații. Ce înseamnă pentru tine să fii astăzi aici, în sala de training? Ne uităm pe geam, îi vedem pe colegii tăi cum se antrenează. Cum simți asta? Ești parte din echipă. Sunt parte din echipă, dar cu o durere în suflet, pentru că nu pot să fiu acolo să-i ajut.